Bună ziua, dragi prieteni! Știți ce am înțeles eu? De multe ori mi-am pus întrebarea. Da, mi-am pus întrebarea de ce a trebuit să pierd canalul. Pentru că canalul Mihai Ionel a fost curățat într-un fel sau altul când m-am pocăit. Au sărit frații, au sărit surorile, bam! Și nu vorbesc de cei care au fost în Belgia, care m-au botezat, care m-au susținut și m-au întărit în multe. Mă sunau chiar și când am plecat din Belgia și mă întrebea cum sunt. Hai să ne rugăm, Mihai. Da, da, așa. Deci chiar s-au interesat câteva luni bune de mine, de starea mea, cum merg. Un frate, nu mai zic, un frate a rămas până în ziua de azi, este și astăzi, care mă susține, se roagă pentru mine, mă mărturisesc lui păcatele mele și multe altele. Știți că că nu te poți duce să te mărturisești oricui, că mai sunt care au gura largă. Da, au gura largă de tot. Dar bine, că cuvântul Domnului spune că cel ce nu își ține mărturia, nu o ține și o dă mai departe, îți dai seama, e ca un bărfitor. Dar hai să trecem peste asta. Și de multe ori mi-am pus întrebarea de ce mi s-a întâmplat, de ce a trebuit să pierd eu canal. Acum, slavă lui Dumnezeu, eu am fost la o biserică în Italia, de unde am încărcat eu la Brescia. Deci, și acolo Domnul mi-a vorbit prin gura unui frate care dăduse un îndemn la rugăciune și am înțeles că Dumnezeu prin asta, prin chestiile astea, Dumnezeu ne învață un lucru, vrea să ne învețe ceva. Dar slavă lui Dumnezeu că m-a învățat până la urmă, mergând și în dimineața asta pe aici, încercam să înțeleg. Da, încerc să înțeleg ce anume, Doamne, ai vrut să mă înveți. Pentru că mă întorc iarăși acolo. Când m-am pocăit și am venit la Brăila, cei din Belgia n-au avut treabă. Cei din Belgia și-au arătat cu adevărat pocăința lor. Slavă lui Dumnezeu. Dar aici, când m-am întors la Brăila, mulți n-au avut loc. Că eu am vrut să las canalul, să-l las vadă oamenii, bă, cine am fost și felul în care m-a schimbat Dumnezeu. Dar știți cum e câte unul mai mândru, mai pocăit decât ălaltul, mai bun decât ălaltul. Au sărit, măi, de acum nu mai ești ăla, încearcă să ștergi de acolo, că tu ești alt Mihai, ești altul, ăla era un altul. Da, într-adevăr, acolo era un alt canal, un alt Mihai. După ce m-am pocăit, sunt un alt Mihai, taci în numele lui Iisus Hristos. Și ar fi trebuit să le las. Dar am zis, zic, hai mă, să nu fiu o pricină de poticnire, să nu zică că nu mă supun, că nu ascult învățături, că nu iau aminte la sfaturile lor. Și am șters. De-aia am șters toate clipurile de acolo. Dar am învățat prin asta de la Dumnezeu
că n-ai niciun sprijin la necaz și la nimic, indiferent câte persoane și prieteni ai. 24.000 de urmăritori, dintre care, să spunem, activi erau 3.000, nu mai erau 24.000, că restul au plecat majoritatea când au auzit că m-am pocăit, da? Că asta dracu nu vrea să audă de cuvântul lui Dumnezeu. Toate le aude, omul aude, îi place cancanul, îi place bârfa, îi plac caterincile, prostiile. Ați văzut câte sunt pe YouTube în ziua de azi, pe Facebook, apar lucruri care, chiar și pe YouTube, cum să te culci cu muierea, cum să te culci muierea cu bărbatul, ce să-i faci la bărbat ca să nu te lase, să nu mai ai prostii și prostii. Dar când e vorba de cuvântul lui Dumnezeu, gata, s-au stricat toate lucrurile. Și mulți au plecat din pricina asta. Bine, nu mai au plecat, ducă-să. Nu-i problemă. Dar vreau să vă spun că așa cât să cred unii că și pe Facebook ai poate 2000, poate ai 500.000, dintre care să spunem că ai 100 de inși, de ai tăi, aproape, unchi, nepoți, veri, frați, surori, la un necaz, nimeni nu vine. Când ești în spital, nimeni nu vine din Facebook-ul ăla. Poți să pui tu poze acolo pe Facebook că ești în spital cu chiciorul, nu știu pe unii, atârnat, năcăjit, operată. Nu vine nimeni să te întrebi, bă, hai eu să te îmbărbăteze cu încurajare, cu ceva, să zică. Nimic. Nimic. Asta mi-a dat mie Dumnezeu și să învăț. Prin asta vreau să-mi arate câți ai tu aici. Păi nimănui nu-i pasă. Nimănui nu-i pasă. Nu că aș fi dorit acum sau aș fi avut pretenția ca cuiva să-i pese. Dar am învățat un lucru care mi l-a dat Dumnezeu până la urmă. Uite, ai văzut? Dacă le pierzi, nimeni nu vine să te încurajeze sau să-ți dea sprijin, să te ajute în ceva. Nu, nimic. Nimeni, bă, dar știți ce înseamnă nimeni? Începând de la mamă, tată, frați, surori, deci nimeni nu te încurajează. Până și femeia ta din casă nu te încurajează. Că, știi, când te vede amărât, supărat, la un moment dat, cred că îi nervezi, știi, văzându-te tot timpul cu amărăciuni în inima ta, poate deranjezi, știi, zici, bă, dar tu nu m-ai supărat, dar ce-ai pierdut, mă, până la urmă, nu m-ai pierdut pe mine, n-ai pierdut băiatul, n-ai pierdut, așa este. Dar câți îmi dați mie, din nou mă repet că m-ai zis într-un short, câți dintre voi îmi dați mie acceptul la tot? Cum mi s-a luat mie că de adresa de e-mail și de contul de YouTube, schimbând tot adresa de e-mail și având accesul, se legau toate între ele au fost legate. Deci toate, absolut toate conturi, acolo unii bagi fotografii, amintiri, clipuri din familie și așa mai departe. Sunt curios, este cineva așa îndrăzneț să dai accesul cuiva în totalitate? Până și Facebook-ul e legat de aceeași adresă de e-mail. Da. Câți aveți curajul? Instagram-ul, iarăși, câți? Dar prin asta am învățat de la Dumnezeu că n-ai niciun sprijin, mă, de la nimeni. Tot sprijinul este în Dumnezeu. La Dumnezeu este totul, la El este ajutorul, la El este nădejdea, El nu te face Dumnezeu de rușine. Primești rușine din partea poate părinților, a mamei, a tatei, nu-i cazul la mine, dar se poate, da? Câți copii n-au fost abandonați și au crescut singuri în stradă. Dar Dumnezeu nu i-a părăsit și când asculți o mărturie, acum dacă intri pe internet și asculți mărturia unora care au crescut fără mamă, fără tată, pe gări, pe străzi, vai capul lor, chinuiți, amărâți, nemâncați, nespălați și fără cum să spune, lucrul ăla care te duci și să ai și tu
bă, când te-a supărat cineva sau ai o chestie, să-ți apere pricina, să-ți apere ceva, o dreptate a ta, o chestie care... Nu, deci nimic. Așa că cam asta am învățat eu, să știți. Asta am învățat. Mulți, v-am zis, m-am pocăit și au știut să n-aibă loc de canalul meu. Că vezi, Doamne, ce era pe canalul meu. Bă, frate Mihai, dar tu te-ai pocăit, nu mai ești acela care erai. Acum ești un om nou, născut, șterge. Dar n-a sunat unul după aia să zică: frate Mihai, dar n-am mai văzut canalul tău, ce s-a întâmplat? Nu mai ai clipurile alea, unde sunt? Ce se întâmplă? Ce? Înțelegeți? Asta nu știu ce spune mașina asta, că spune din mașină, de volan, dar eu cred că vede că cu telefonul în mână și de aia vorbește ea aiurea. Și uitați că, uite, așa s-a întâmplat, de aia am tăcut un pic din gură, că vorbea, dar nu știu cine, cei care din telefoane vorbeau. Și vreau să vă zic că asta am învățat și niciunul n-a zis: bă, uite, ai pierdut, hai să ne rugăm, hai ca Domnul să te întărească, hai ca... Că poate unora nu le... Adică nu pot înțelege unii. Unii nu pot înțelege lucrul ăsta, înțelegi? Știți dumneavoastră, nu pot accepta, nu pot înțelege să accepte, pentru că ei spun că nu e mare lucru, nu o fi mare lucru, dar pentru unii, pentru mine a fost. Și cred că Dumnezeu a cunoscut lucrul ăsta și prin asta m-a smerit și pe mine, prin asta mi-a deslipit și mie inima de pământul ăsta, de lucrurile care erau lipite de... Chiar dacă eu am zis sau nu luam seama că e o chestie gravă sau neplăcută pentru Dumnezeu, dar uite că Domnului nu i-a plăcut lucrul ăsta și mi-a dat o lecție, a zis: gata Mihai, că văd că inima ta e lipită de canalul ăsta. Da. Adevărul e că m-am și rugat Domnului în direcția asta, am zis: Doamne, deslipește-mi inima de lucrurile pământești și lipește-mi-o de Tine. E ușor să te rogi în direcția asta, dar să știți că e dureros când lucrează Dumnezeu în direcția asta, iarăși. Da, e foarte dureros când ai inima lipită de ceva și ți-o rupi de acolo, cu adevărat. Și uite, așa am învățat că Dumnezeu cunoaște toate lucrurile. Chiar dacă eu nu simțeam în inima mea mândria aia, adică să zic: mă, nu e nicio problemă cu canalul meu, e canal de YouTube, l-am de atâta timp, eram familiarizat cu el, eram obișnuit cu el, nu mi se pare o catastrofă, ceva care să... Na, dar, totuși, o aveam lipită, da? Ia uite-mă cum mă blochează aici, doar știi că trebuie să depășesc, dar mă blochează. Mustră-te, Domnul, uite-l. Deci mă blochează, că nici el nu poate. Mi-a făcut-o dincolo și el acum se roagă. Vezi? Mi-a făcut-o. Sloveanul. Mai avem și de ăștia.
Cam atât despre canalul de YouTube, ca să nu mai spuneți că mulți n-au știe unde sunt clipurile, sau ștergi din clipuri, sau ștergi din alea, ce s-a întâmplat, Mihai. Mă, când vii cu asemenea întrebări și comentarii pe canalul de YouTube, înseamnă că tu nu n-ai urmărit canalul de YouTube al lui Mihai. De aia. Nu l-ai urmărit. N-ai cum să întrebi lucrurile astea când eu am pierdut canalul de anul trecut după 26 decembrie. Și în al doilea rând, dacă aș fi avut oameni care, bă, câțiva care au știut câțiva, putea să pună, să zic, cum se numește, mă, să facă raport atunci la live-ul care a mers 24 de ore și s-a câștigat aproximativ 300.000 de euro de pe urma live-ului meu, pentru că era un canal monetizat și pe ei asta i-a interesat, să aibă un canal monetizat în care să facă bani cu live-ul ăla respectiv și pe urmă a închis canalul, nu i-a mai interesat pe ei de canalul meu. Da, cam atât. Eu cred că s-a lungit destul clipul ăsta. Dar trebuie să vorbesc și un pic de canal. Că au fost care n-au avut loc de canalul meu. Dar problema, eu nu mi-aș dori să pățească și alții la fel. Eu aș dori să pun pe YouTube link-ul și site-ul la cei care sunt niște escroci, care înșeală, care prin nu știu ce metode, dar cred că este și cu acordul YouTube-ului, află e-mail-uri ascunse, da, parole și multe altele. Pentru că eu am intrat pe site-ul lor, mi-au dat un link și mi-au spus că, și când am intrat acolo, scrie despre ei, te înregistrezi, trebuie să plătești și dacă te interesează de un canal anume, ce câștigare, cât postează, care e rata lui de postare și așa mai departe, parole, adresele de e-mail, chiar dacă s-a ascunse, acest site ți le dă pe față. În schimbul a unei sume de bani. N-am intrat să văd ce sumă de bani, că trebuia să intru, să mă loghez, să văd câți bani trebuie să plătesc ca să fiu membru cu ei acolo. Ei, de la aceștia eu am primit atunci mesaj că cu privire la o colaborare, înțelegi? Și n-am avut ce face, am accesat linkul respectiv și accesând linkul respectiv, dar n-a durat 30 secunde. S-a schimbat adresa de e-mail, pac, mi-a venit mesaj, adresa de e-mail ți-a fost schimbată tot și gata. Mi-a luat ca și cum mai legat de mâini. Ce să mai fac dacă eu sunt cu mâinile legate la spate? Mi-a schimbat adresa de e-mail, era adresa cu care aveam acces la cont, absolut toate conturile erau legate una de alta și s-a dus. Deci mare atenție, o să vă pun, o să încerc să pun la postări, adică la comunitate, să pun link-urile de la site-ul respectiv. O să dau mai multe informații, că după ce am pierdut canalul, a mai venit niște escroci cu aceeași înșelăciune, că uitați, dacă vreți, nu știu ce, probabil ăia nu știau că eu deja nu mai am canalul
Și le-am spus doar atât, bă, v-a luat-o altul înaintea voastră, înțelegeți? Și asta e, n-au mai răspuns la nimic. Dar trebuie dat mai departe, trebuie dat în așa fel să nu pățească și alții ce am pățit eu. Eu nu mă bucur ca unul care poate să fie el dușman, cu toate că eu nu mai am dușmani, ca să zic, bă, am dușmani, n-am niciun dușman. Că are cineva ceva cu mine, e cu totul altceva, dar eu n-am pe cineva ca să-l țin în inimă, să-l urăsc. Așa că, chiar dacă ar fi cineva care mă urăște și nu mă suportă, eu nu-i doresc să treacă până ce am trecut eu, pentru că eu știu până ce am trecut și știu cât e de dureros. Chiar dacă el nu câștigă nimic de la canalul ăla, să spunem, că nici eu nu câștigam, să adunase acolo 100 de euro într-un an de zile. Deci era an de zile. Urma să intre și 100 aia de euro și zic, bă, fac și eu ceva cu... Dar nu eu. Că oricum canalul meu cât a câștigat, am dat majoritate, am donat. Dar uite că te obișnuiești, ai ceva care știai că e al tău acolo, ca și Facebook-ul. Câți puteți voi să închideți Facebook-ul? Sau câți dintre voi puteți să stați fără Facebook o lună de zile? Nu zic să-l închideți de tot, măcar o lună. Așa și cu YouTube-ul. Unora li se pare nu știu cum, dar nu e chiar așa ușor. Da, vă las că eu ți s-a făcut coada aici, s-a format, asta e.